Ionuț Turcu la muncă în Italia. Iată. Și el dă cu mătura, el face curăție. Iată. Lecoq Sport. Care dracu mai muncește așa la cuțoale originale pe ei la muncă? Fața întâi. Alții au bocanci. Ia uitați-vă. Și eu îmi permit. Mă. Da, mă, ești bine, mă. Da, mă. Auzi, mă. Dar cine te plătește pe tine? Cine mă plătește? Ma che te pagate, eu? Ma che te pagate? Chiar nu știu să răspund. Mie îmi vin bani, dar nu știu de la cine. Auzi, mă, dar ia zi tu acum unde ești. Unde ești? Aici sunt la... Așa? Facem o panoramă, așa? Da, da. Așa? Tu în prim plan. Ia uite. La Orvieto. La o pensiune. Am venit să ne recreăm. Am zis bine, mă? Asta e. Am zis bine, mă? Da, mă, te recreezi. Așa, recreiem. Adică cu creierii. Uite. Asta nu filma. Aoleu. Și am venit să ne petrecem și noi timpul pe aici. În același timp și muncim, bineînțeles. Da. Exact. Exact. Nu știm cât muncim Da. și cât... Ia muncește, Leac. Ia arată cum muncești tu. Ia. Uite. Mă, dar ia zi tu adevărul. Ia zi tu adevărul. Ce în capul tău acum? Ce în mințile tale acum? În mințile mele? Zi, în mințile tale. În mințile tale, ce este? Când am un ban, frate! De Și mă duc la Roma, mă întorc la Roma și mă găsesc cu iubita mea și n-am un ban. Dimă, la mișto. Da. Dar ia mai muncești, Leac. Da. Muncești. Și zici ce te plătești în timp ce tu muncești. Ia uite ce face turcu în Italia. La muncă în Italia. Uite. La muncă în Italia. La muncă. Dar băi, dacă țiganul niciodată n-a muncit țiganul. De unde să muncească acum țiganul? Da, mă. Da, mă. Țiganii nu muncesc. Țiganii, uite. Mamă. Ce, mă? Ce? Nu, mă, nimic. Mă, capul la lui e mare. De atâta fără pula mare. Hai, mă, că eu știu, mă, eu știu. Nu e adevărat. Da, mă, eu știu, mă. Te-am văzut, mă. Te-am văzut dimineața când te piși, nu te mai oprești când te piși dimineața. Atâta este. De aici, nu filma, mă. Mamă. Mă, tu să-i știe, mă. Nu, mă, nu se filmează. Nu merge aici, filmările. Da, mă, eu dau cu mătura în pula mea. Da, așa. În casă, nu? Bătaie de joc, râs și panoramă. Asta e, altceva nu poate să fie. Râs și panoramă. Circa 7. 2. Iată.